Salutare tuturor! Sunt Creative Gamer și astăzi va fi un videoclip foarte scurt pentru că doar vom deschide un Crown Chest pentru că am ajuns în Arena 4 și să vedem dacă ne va pica o carte nouă. Mi-am schimbat și clanul Royal Bandit. Eu l-am făcut și sper să, dacă vreți, puteți să intrați în el. Și Serious Gamer a spus că am golem. Deci îi urez succes pentru că are golem. Sper să-mi fie Hog Rider din Crown Chest. O să vedem acum. Gold, Gems, Minion Horde, deci Minions, Hog, Sick Knight, destul de bun. Așa. Și avem Minion Horde, iubi. Normal loc la Baby Dragon. Și o să jucăm și un meci. Așa. Deci sunt foarte fericit că am Minion Horde. Așa. Câți minions. Erau chiar așa mulți minions și a fost o risipă de elixire. Inferno Tower. Am câștigat. Am uitat că filmez, așa că scuzați-mă pentru că n-am prea vorbit, am uitat că filmez. Și am câștigat. Și scrie aici că am primit o să scriu singur. Așa. Gata, deci cam atât a fost cu acest videoclip. Nu uitați să dați like, să vă abonați și să uitați la celelalte episoade de pe acest canal. Pa, pa!